Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Încerc să merg încet, încerc să nu merg repede ca să fiu atent, să fiu înțeles corect. Pentru că dacă merg repede, deja prin experiență am învățat, dacă merg repede, uneori se înțelege altceva decât ce vreau să spun. Ieri m-ai auzit spunând de mai multe ori, nu zic că este greșit să vrem să cunoaștem voia lui Dumnezeu. Dar iată niște oameni care se pare că modul lor de a proceda și a gândi nu este modul nostru. Deși le pasă voia lui Dumnezeu, deși fac voia lui Dumnezeu, sunt dedicat, dar le vedem în anumite împrejurări unde nu stau să întrebe, oare Dumnezeu vrea să, doar Dumnezeu vrea să, oare e voia lui? Nu. Pur și simplu spun sau fac un lucru și se întâmplă și se rezolvă. De ce? Din cauza nivelului unde au ajuns. Există un anumit nivel, cred, unde unii oameni ajung încât sunt așa dedicat și sunt așa în comuniune cu Dumnezeu, că efectiv au în ei și dorințele lui Dumnezeu. Adică nu mai au o umbră de îndoială. În anumite împrejurări, ei știu foarte clar, asta nici nu am nevoie să-L întreb pe Dumnezeu, știu exact cum gândește Dumnezeu despre asta. Din cauza nivelului unde au ajuns. Gândește-te, de exemplu, ești angajat la o nouă firmă și lucrezi cu, să zic, patronul. La început nu știi cam cum să lucrezi cu el, dar pe parcurs ce se întâmplă? Începi să înveți despre obiceiul, gusturile patronului și așa mai departe și apoi ajungi să-l cunoști așa bine că există lucruri pentru care nu întrebi, pentru că l-ai cunoscut așa bine, lucrând împreună cu el. Da? Am zis că azi o să vorbesc despre un prieten al lui Dumnezeu, o să vorbesc, dar trebuie să închei. Nu am încheiat ce ziceam ieri. Am mers lent. Vorbim de trecere de la o casă la alta. Și acum vreau să-ți arăt că unii au trecut de la un nivel la altul, de la un nivel la altul, au ajuns la un nivel unde nu mai au logica ta și logica mea. Noi trebuie să înțelegem asta. Și de multe ori putem să ne gândim, hai, sunt greșit că nu gândesc ca noi. Nu! Sunt doar la alt nivel. Uite, hai să-ți dau un exemplu. Să zic mai pământesc. Un bogat gândește complet diferit de un sărac sau chiar de un om nu sărac, dar are ce trebuie, are casă, are mașini, dar nu este, când vorbesc de bogat, vorbesc de miliardar. Hai să zic miliardar. Un miliardar nu gândește ca majoritatea oamenilor. Nivelul în domeniul finanțelor, unde a ajuns, nu se gândește ca tine și ca mine. A ajuns la alt nivel. Lucruri care sunt probleme pentru tine și mine, pentru el nici nu mai sunt probleme de mult. Din cauza nivelului unde a ajuns. Suntem în același planetă, dar anumite lucruri nu mai sunt o problemă pentru el. Din cauza nivelului unde a ajuns. Bogați, miliardari gândesc altfel. Un miliardar poate să intre într-un restaurant. Și cineva îl supără. Zice, ok, cumpăr restaurantul și te-am dat afară. Sau intri într-un restaurant și ceva nu-i place acolo. Zice, ok, am cumpărat restaurantul și schimb lucrurile și le fac cum vreau eu. Din cauza nivelului unde se afle.
Tu și eu intrăm într-un restaurant, suntem supărați, am plecat, nu avem altceva de făcut decât să alegem un alt restaurant. Un miliardar, dacă se supără, zice, ok, cumpăr restaurantul ăsta. Și fac schimbările care le vreau. Alt mod de gândire. Din cauza nivelul unde au ajuns. Hai să-ți vorbesc despre... Am zis, nu am terminat ieri. Hai să vorbim despre... Nu, asta, lasă asta. Hai să înaintăm. Ok, Biblia spune, versetul 17, 2 Împărați 4, 17. Femeia a rămas însărcinată și a născut un fiu chiar pe vremea aceea, în anul următor, și acum fii atent ce zice Scriptura. Cum îi spusese Elisei. Când citești Biblia și un cuvânt din partea lui Dumnezeu e spus printr-un proroc, vei citi expresii de genul ăsta și s-a întâmplat după cuvântul Domnului spus prin cutare, spus prin cutare. Aici nu citești nicăieri că era vorba de cuvântul lui Domnului. Nu. Citești doar, i s-a întâmplat cum a zis Elisei. Deci nu-mi spune aici, nu a fost inspirat de Dumnezeu, Dumnezeu a vorbit prin el. Nu era o prorocie. Pur și simplu a zis, nu are fiu, ok, cheamă. La anul ai un fiu. Nu era așa vorbește Domnul, nu. Era Elisei care vorbea. Dar Biblia spune, s-a întâmplat exact cum a spus el. Știi de ce? Bine, ți-am zis deja. A ajuns la un nivel. Uite ce zice Petru. Trebuie să găsesc repede. 2 Petru 1 cu 4. Uite ce zice. Prin el ne-a dat făgăduințele lui nespus de mari și scumpe. Ca prin ele, ascultă ce urmează, ca prin ele să vă faceți partașii firii dumnezeiești. În franceză îmi place cum sună. Participant à la nature divine. Participant la natura divină. În română zice, partași la firii dumnezeiești. Dar e cam același idee, cred. Și există nivel, mai multe nivele. Sunt unii au înaintat în nivelul de a se face partași firii dumnezeiești. Ascultă, ajung la un punct când ei declară un lucru, se întâmplă. Pentru că participă la natura, la natura firii dumnezeiești. Și devin exact ca tatăl lor. Când spune un lucru, se întâmplă. Nu a fost așa, vorbește Domnul. Nu. A fost Elisei. A zis, eu Elisei zic așa. Și se va întâmpla așa. Din cauza nivelul unde era. El nu s-a complicat cu, stai puțin. Poate fac ceva greșit. Poate Dumnezeu vrea să rămână așa. Poate Dumnezeu vrea să mai lucreze la caracterul ei. Să rămână așa. Elisei nici nu i-a trecut prin cap asta. Când a aflat că n-a refuz, zice, vino, vei avea un fiu. Nivel. De aceea, fii foarte atent. Când vrei să treci la un nivel, la o casă la altă, un nivel superior, să știi că modul tău de a gândi se va schimba. Și uneori nu vei avea timp să explici de ce faci anumite lucruri. Pentru că dacă Elisei ar fi în vremea noastră, mulți l-ar fi criticat. Cum pot să fac asta? Mai întâi trebuia să întreb voia lui Dumnezeu. Poate Dumnezeu avea un alt plan. Și sună frumos. Dar uite, el nu a întrebat. A zis, vei avea un fiu. Am zis eu așa și o să fie așa.
nivel. Nivel. N-am ajuns încă, cum trecem? Am zis o să vorbim despre asta, dar vreau să-ți arate există nivel. Există oameni din Scriptură care fac anumite lucruri și uneori tu vrei să le imiți, dar nu înțelegi că pentru a face ce au făcut, au trecut la un alt nivel. Și până nu treci la alt nivel, nu contează cât de mult te străduiești, nu vei reuși, pentru că nu este pentru nivelul tău. Mâine cred încep să vorbesc de un lucru care permite trecerea la un nivel altul. De astăzi, sper mâine, hai să vorbesc de prietenul lui Dumnezeu. Și sper să... Și apoi mâine vorbim, de exemplu, de un aspect, un fenomen prin care putem trece la un nivel altul. Dar mai întâi știi de ce îți vorbești despre acei oameni care au avut un nivel înalt? E ca să mă motivez pe mine și să te motivez pe tine să ne dorim să trecem la alt nivel. Alt nivel, alt nivel. Când vezi un om ca Daniel, i-a aruncat la lei și lei nu fac nimic, îți garantez, Daniel era la un alt nivel. Era la un nivel sus. Un om care poate intra în visul altcuiva, încât vine și spune, uite, visul tău a fost asta. Înaintea visului ai gândit asta. E alt nivel. Și el era conștient de nivelul lui. Pentru că când nu s-a găsit cineva să interpreteze, s-a dus la împărat, zic, dăm puțin vreme, îți aduc răspunsul. Nu, există lucruri când le citim, trebuie să ne așezăm și să ne uităm ca un film. Daniel se duce la împărat, zice, nu, dăm vreme, puțin vreme și o să aduc un răspuns la împărat. Daniel, știi ce întreabă împărat? Nu să-i talmacești visul, dar să-i spui și visul și talmacirea. Cum poți să spui visul unui om? Adică o să-l visezi? Cum o să-l visezi? Dar Daniel avea un nivel. Că Biblia zice avea înțelepciune în vedenile și în descoperire. Acolo, de fapt, Scriptura spune avea un nivel înalt. Și când s-a rugat, a primit descoperirea, nu doar pentru că s-a rugat, dar s-a rugat și a fost la nivel în care putea să primească ceea ce a cerut. Și în timpul nopții Dumnezeu i-a descoperit. Dar nu doar pentru că s-a rugat. Dacă nu mă crezi, du-te și roagă-te Dumnezeu să te descopere visul altcuiva. Să vezi dacă o să știi, o să primești. Când Biblia zice deja, uite, de fapt, vreau să vorbesc de un prieten al lui Dumnezeu, dar uite, acum încep să vorbesc de Daniel. Dar hai să-ți arăt un lucru rapid. În cartea Daniel, Daniel. Deci mâine o să-ți vorbesc prietenul lui Dumnezeu. Unde ești așa, Daniel? Ok, Daniel 1. Și așa. Era Daniel. Dumnezeu era cu Daniel, așa. Încerc să caut vremea unde se spune despre... Dar oricum știi, oricum știi despre... E un text unde specifică acest lucru. Așa. Da. Ok. Stai așa. Vreau să văd dacă găsesc. Dacă nu citesc direct celelalte versete. Uite, de exemplu, Biblia în Daniel 1 spune așa.
Ah, merci Seigneur. Uite, în Daniel 1. Deci, înainte să se ridice problema cu visul împăratului. Uite ce zice Scriptura. Daniel 1:17 zice așa. Dumnezeu a dat acestor 4 tineri știința și pricepere pentru tot fel de scrieri și înțelepciune. Mai ales, însă, a făcut pe Daniel priceput în toate vedenile și în toate visele. Acum, tu poți să zici, uite, Dumnezeu a făcut, dar citește toată povestea. Când tinerii astea au ajuns în Babilon, s-au hotărât să nu se spurce. Deci, cum să spun? Poți să spui, da, a fost a lui Dumnezeu. Da, Dumnezeu a făcut. Dar când citești, bun, de ce doar ei? Erau alți tineri din Israel. De ce nu ceilalți? Au hotărât să nu se spurce. Erau tineri care deja aveau o maturitate spirituală și care își doreau să rămână curați și care, bineînțeles, își dorea să meargă, să crească, să se dezvolte. Da? Deci textul deja îți spune, Daniel ajunsese să fie priceput. De ceilalți aveau înțelepciune, aveau știință, și Daniel. Dar Daniel avea ceva în plus. Scriptura zice, era priceput. Dumnezeu însă l-a făcut pe Daniel priceput în toate vedenile și în toate visele. Era deja înalt la nivelul viselor. Fii atent ce îți spun aici. Înainte să apară problemă, Daniel era deja înalt în domeniul viselor și vedenilor. O mare problemă care avem. Noi încercăm să creștem pentru a învinge probleme. Când de fapt noi trebuia să creștem înainte să apară probleme. Efeseni 6. De aceea, luați toată armatura lui Dumnezeu ca să puteți să vă împotriviți și să vă țineți în picioare când vine ziua aceea. Deci nu te pregătești de război în ziua aceea. Te pregătești înainte de ziua aceea. Acum trebuie să te pregătești să treci la un alt nivel. Nu când apare problemă. Înainte să apară problemă, Daniel era deja foarte înalt în ceea ce privea vedenile și vise. Era la un alt locaș. Prietenii lui erau în locaș de știință și înțelepciune și el a trecut pe acolo, dar el a trecut și în alte locașuri de vedenii și de vise. Ok. Versetul 20. În toate lucrurile care cereau înțelepciune și pricepere și despre care îi întrebă împăratul, îi găsea de 10 ori mai destornic decât toți vrăjitori și cititori în stele care în toată împărația sa. Alt nivel. Adică chiar și regele a știut, uite, ăștia sunt la alt nivel. Am vrăjitor, am înțelept, dar ăștia sunt la alt nivel. Și când Dumnezeu a dat această promisiune, când vei asculta cuvântul meu, vei fi capul, nu coada. Alt nivel. Ok. Bun. Și acum, în Daniel, capitolul 2, ce citim? Verset 24, ca să nu mai citesc multe texte. Biblia zice așa. După aceea Daniel s-a dus la Ariocar, i-a poruncise împăratul să piară pe înțeleptul Babilonului și s-a dus și a vorbit așa. Nu pierde pe înțeleptul Babilonului. Du-mă înainte împăratului și voi da împăratului tălcuire. Wow! Nu. Ok, aici spunem și mie. Daniel a avut timp să se ducă să-L întrebe pe Dumnezeu, Doamne, cumva o să vrei? Oare e voia ta să-mi spui? Nu! Când Daniel a auzit că o să piară, întreba, dar de ce? Și s-a spus de ce. S-a dus la omul ăsta, zice, nu pierde. Pentru că dacă se ducea, să zic, ok, hai stai să mă duc să le întreb pe Dumnezeu. Dacă e voia lui să-mi spună, s-ar fi dus, nu știu, să se roage nu știu cât timp, s-ar fi întors, ar fi pierit. Era o situație de urgență. Imediat s-a dus la omul, zice, écoute,
nu pierde. Și uite ce zice Daniel. Zice așa, du mai înainte împăratului și voi da împăratului tălcuire. Daniel, de unde știi? Da, crezi că Dumnezeu știe toate lucrurile, dar de unde știi că e voia lui Dumnezeu să-ți descopere? Cum poți să ai tupeu să zici, du-mă la împărat și o să-i dau tălcuirea? Îți spun, oamenii aceia aveau o altă logică. Din nou, nu zic că e greșit să dorim voia lui Dumnezeu, dar vreau să-ți arăt. Există oameni care au ajuns la un nivel unde pentru anumite lucruri ei știu deja ce Dumnezeu vrea. Nu că ignoră voia lui Dumnezeu, dar ei știu deja. Du-mă la împărat. O să-i spun tălcuirea visului. Uite ce se întâmplă mai departe. Împăratul a luat cuvântul și... Nu, Arioc, versetul 25. Arioc a dus de grabă pe Daniel. Vezi? De grabă. Era urgent. Deci, era urgent. De grabă. Pe Daniel înainte împăratului și a vorbit așa. Am găsit între prinși de război ai lui Iuda un om care va da împăratului tălcuire. Vezi? Ei vorbesc de tălcuire. Și Daniel a zis de tălcuire. Dar uite-te la răspunsul împăratului. Verset 26. Împăratul a luat cuvântul și a zis lui Daniel, care se numea Belțașar, ești tu în stare să-mi spui visul pe care l-am visat și tălcuirea lui? Împăratul e foarte clar. Zice, nu vorbim de tălcuire mai întâi. Aici îi zice, deci împăratul, parcă împăratul zice, nu, stai, tălcuirea nu, stai puțin. Hai să-ți explic, poate nu înțelegi bine ce se întâmplă. Nu e vorba să-mi dai tălcuirea. Ești tu în stare să-mi spui visul care l-am visat și apoi tălcuirea lui. Uite răspunsul lui Daniel. Daniel a răspuns înainte împăratului și a zis, ce cere împăratul este o taină pe care înțelept, cititor în stele, vrăjitor și ghicitor nu sunt în stare să o descopere împăratului. Dar este în cer un Dumnezeu care descoperă tainele și care face cunoscut împăratului Nebucanețar ce se va întâmpla în vremuri de pe urmă. Iată visul tău și vedenile pe care ai avut în patul tău. Deci, aici, de fapt, s-a rugat deja și a primit răspunsul. Textul, de fapt, care trebuia să citesc, era mai sus, dar o să vezi, are același încredințare. La versetul 16. Și Daniel s-a dus la împărat și l-a rugat să-i dea vreme ca să-i dea împăratului tălcuirea. Apoi Daniel s-a dus acasă și s-a rugat și a primit. Deci, vezi și la versetul 16, Daniel se duce la împărat, zice, dăm timp, o să-ți dau tălcuirea, o să-ți dau răspunsul care îl caut. De ce poate să meargă cu îndrăzneală la împărat să-i spună, uite, dacă îmi dai puțin timp, vin cu răspunsul, vin cu visul, vin cu tălcuirea lui. De ce putea să fie așa sigur? Nivelul unde era. Avea deja un nivel avansat în vise și în vedeni. Și știa, deci vrea să-i se spună visul lui și tălcuirea lui. La vedeni și la vise care am avut deja, it's doable. I can do it. Știe. Zice, pot să fac asta. Pot să mă duc să mă rog și Dumnezeu să mă arate. S-a dus, s-a rugat. Și Biblia spune, îmi place. După aceea, versetul 19, i s-a descoperit lui Daniel taină într-o vedenie în timpul nopții. Aș vrea să-ți arăt un lucru aici. Apoi, versetul 17, apoi Daniel s-a dus în casa lui și a spus despre lucrul acesta tovarașilor săi, Anania, Mișel și Azaria, rugându-i să ceară îndurare Dumnezeu cerurilor pentru această taină ca să nu piară Daniel și tovarașii săi odată cu celălalt înțelept a Babilonului. Deci nu doar Daniel s-a rugat pentru taina aceasta,
Și prietenul lui, dar când răspunsul a venit la cel care era deja la nivelul viselor și vedenilor la un nivel înalt. Răspunsul n-a venit la tovarașii săi. N-a venit la Anania, n-a venit la Michel, n-a venit la Azaria. A venit exact la acela care s-a spus la vise și la vedenii avea un nivel înalt. El a primit răspunsul. Uneori te rogi pentru anumite lucruri, dar care nu sunt de nivelul tău. Uneori mă rog pentru anumite lucruri, nu sunt de nivelul meu. Și Dumnezeu zice, mai crește. Urcă la alt nivel. Apoi mai stăm de vorbă. Ți-am zis, săptămâna asta vreau să mă motivez, să te motivez, să zic, Doamne, vreau să trec la alt nivel. Mă opresc aici. Dumnezeu să te binecuvânteze. Se pare săptămâna asta o să ai un belșug de bonus. Dumnezeu să te binecuvânteze.